hashtag. Asta, chema ce la tine, boss. Uite, ajung spre tine, sper de data asta. Speri? Da, am greșit strada și acum am revenit. Aha. Te-am văzut, stai, Alex, urcă în spate? Da, în spate. Normal, ale urcă peste cadouri, hashtag. Sticla era în frumos? Stai că mai am. Terrible. Ce faci tu la tine? Aha. Frumos. În loc te întoarce de aici la stânga. La polițist. Aici întorc sau? Sau poți dai de turnai. Poți să vezi. Aici o să faci în capătul stânga. Hashtag. M-am dus, bă, dar mi-am dat seama din prima că e strada greșită, dar hai să încerc. Păi așa-l înveți. Bine, de obicei nu prea tare, dar în momentul ăla când le greșești știi să le înveți. Aici dai dreapta? Deja la poștă. Da. Practic încercuiești. Teoretic sunt conjuri. Bă, cum a trecut timpul? Hai să-mi Da? What the fuck is shit this? Faină e parcat. Acum. Repede, dă-i pisteală, nu cumva să legi, să respiri, marginuța. Cum îi legi pe ăsta, colegul tău, știu colegul tău? Da. Companie, vreau să zic așa, din cursă. Dar el prin stă sau? Filipești. Ăsta Filipești între 2 de aici, prin Filipești când merge pe ce acasă? Și de fiecare dată. Fiecare dată, nu. Ai trecut timp cu el după ce am plecat eu? Nu, chiar l-am plecat ca să fumeze și am să le săca pe rămas. Așa? T-a lăsat-o? Da. Vezi, asta s-am fi sărac boss. Asta e definiția sărăciei, să-mi bag pula dacă nu. Adică? N-are bani de cafea, dar de țigări a făcut rost. Și-a luat ce știe că bă, n-are de unde să ia. Și-a luat de unde știi că n-are de unde să ia? Și-a luat ce știe că n-are de unde să ia. Ah, da. Bă, țigări știe că n-are cum să ia, de unde să ia la... Ah, da. Așa? De o cafea, nu? De cafea se descurcă. Faci, bă, faci. Că n-ai de unde faci. Definiția cum de dai, mă, dacă ai de unde dai, cum să le dai. Prima tendență. Bogat, am minți de milionar. Avem. Cartea aia. Bă, inițial am zis că n-am ce să fac, m-am pus să fac curat. M-am săpat, Așa. toată curățăria am făcut în pat. Deci ți-ai propus să te gândești la curat? Da. Așa. Mai decât. Și a rămas doar un gând. Da, oricum. Așa. Și sunt relaxat acum? Ok. Te uita pe YouTube sau... Da, eu tot. Am mers pula în frene tare și luminile tare și tot. Mi-am mers stopurile de frene. Și mie nu merge ABS. Aia a fost frânul maxim la mine.
Da? Da, era până la maxim. Cauciucurile mergeau au. Mhm. Mersi, Via. Bine să râd. Nu știu, acum vreo 2-3 zile eram cu mașina mare în oraș. Bă, nu lăsam pe nimeni să treacă. Și era unul în spatele meu cu o tâță de Mercedes, lăsam pe toată lumea. Bine, după asta era prea în spate, n-am mai văzut, știi? Ia să mai S-a lăsat lumea acum. Parcă frâna mai bine. Dar nu se blochează. Deci ABS-ul e ca să nu se blocheze roțile? Da. Îi dă drumul câte un pic, știi? Uite, un pic, trop. Când e uscat pe jos, frânează ok mașina. Da. Dar când e iod, e belerea fulii. Am gândit și eu la unde să văd să sportiera să schimb și ABS-ul să pună de la o dezmembrată de-a lui acolo.